Vă salut, oameni buni, numele meu este Daniel și astăzi vreau să vă arăt ce pot face eu din acest pomișor. Este un vișin care, după cum puteți să observați, l-a năpădit toate bălările din lume. Nu este al meu, este al unui vecin, dar odată cu aceste clipuri încep să-mi dau interesul foarte mult și de pomișorii vecinilor, nu numai de ai mei din curte. Și m-am gândit că dacă este lângă gard și așa suntem noi românii, parcă e mai bun fructul vecinului decât al nostru din gospodărie, m-am gândit să fac timp să-l aranjez un pic. Face și niște tăieri în verde și o să vedeți la sfârșit ce a ieșit din acest pomișor. Bine, dacă putem să-l numim pomișor, din acest vișin. Haideți să ne luăm de treabă și mai vorbim în timp ce lucrăm. Să scăpăm întâi de acești muri sălbatici care sunt pe lângă el și de bălăriile care au crescut în jurul tulpinei. Jalecii pe lângă el. Astea sunt unele din motivele pentru care pomul poate să cedeze, poate să se usuce. Tot felul de bălării care sufocă efectiv tulpina pomișorului. Și în același timp toate insectele, toți dăunătorii își fac loc pe aici, prin zonă. Deci tăiem tot, absolut tot, din jurul pomișorului. Grădina este a unui vecin. Eu am acces în această grădină și prin acest lucru o să-i fac și lui un bine, și vecinului și pomișorului în același timp. A răsărit singur. Este în vecinătatea altor vișini și vedeți cum s-a dezvoltat. Acum vreau să-l ajut să facă mai mare și să arate mai bine. Deci, după cum puteți observa, în mare am cam rupt tot ce a fost bălărie în jurul tulpinei. Acum încerc să îi dau o formă și coroanei. El nu a fost curățat niciodată, asta vă garantez. Și încerc să fac câteva tăieri în verde, să-i formez puțin coroana, ca anul viitor să fie pregătit de treabă, să spunem așa. El a făcut vișine, a mâncat vișine din acest vișin. Cum v-am spus, sunt mai bune ale vecinului decât ale noastre din gospodărie. Așa suntem noi românii. Și credeți-mă, dacă ai o livadă de 10 hectare, plină, garnisită de mere, să spunem mere, și vecinul are un singur măr, care are la rândul lui un singur măr, mare, frumos, așa, aveți cuvântul meu de om, chiar dacă nu recunoașteți, că poftiți la mărul ăla. Nu? Nu e așa? Eu vă spun că da. Bun, haideți să facem un pic de tăiere în verde la acest vișin. Ce tăiem noi la vișin și la cireș? Necesar ar fi să lucrăm la aceste două soiuri după ce le-am cules. Nu mai târziu de, să spunem așa, jumătatea lunii august. Maxim jumătatea lunii august. Cam până atunci se fac tăiere la toți pomișorii. Ce tăiem noi la acești pomișori? În cazul nostru un vișin. Noi îl tăiem în verde. Ideal ar fi fost să lăsăm așa. Dar vă dați seama, dacă el apare cum apare, eu vreau să-i dau o coroană și să-i formez o coroană destul de benefică lui, pentru creșterea lui și pentru fructificarea anului următor, să fructifice mai bine, mai mult și el să dezvolte corect. Ok. Vedeți și la vișin au niște creșteri neregulate, creșteri care, după cum puteți observa, sunt așa. E un boschete, ce să mai, eu așa îi numesc, boscheți. El a crescut haotic. S-a dus spre cer, numai intersectări, crengi peste crengi. Astea trebuie anulate totdeauna. Deci ce tăiem noi la acest pomișor? Nu prea se vede bine, bate soarele din spate, asta e situația. Mai mult contează ce vorbesc, nu cum arăt eu. Deci ce tăiem noi la acest vișin? În primul rând tăiem intersectările. Tot ce văd că o să fie crangă una peste alta, astea pe înfrecare, în momentul ce bate vântul, o să formeze o rană la baza unde ele s-au frecat și această rană nu este bună, fie că dezavantajează pomul în protecția lui împotriva bolilor și dăunători. Unde e rană la pom nu e în regulă. Bun, deci tăiem la vișin. Cineva poate să mă contrazică și o să spună, domnule, la vișin de ce tai?
pentru că vișinul se taie în verde. Ba da, se taie în verde. Dacă vrei să tai și salcâm în verde, îl tai și pe salcâm. Tot ce înseamnă ramură ce a dat anuală sau poate de 2 ani undeva pe tulpină, le retezăm până mai sus, el se va îngroșa și se va face mai înalt. Deci se poate face. Vișinul în mică mare parte este la fel ca și cireșul. Numai că la vișinul, de obicei, nu crește atât de mare pe cât cireșul. Diferă și soiul, diferă și unde e pus, sunt mulți factori care influențează acest lucru. Deci, noi scotăm tot ce înseamnă crenguță uscată. Sunt niște crenguțe care au crescut pe aici pe tulpină, sunt uscate, unele sunt chiar rupte, trebuie să ai eliminate. După aceea, toți lăstarii aceștia care au crescut, vreau să vi și arăt, au crescut așa haotic, unde, de exemplu, unde sunt aici doi care sunt lăstari, ramuri concurente. Vedeți, unul mai mic și unul mai înalt. Acesta vine mai pe interior, ceea ce va face o umbrire totală pe partea de interior a pomișorului, așa că îl dăm afară, îl lăsăm pe acesta la exterior și îl ciupim puțin din vârf. Ciupim. Aici avem o intersectare. Deci vedeți, aici avem o intersectare. Vedeți cum vine? Astea trebuie tăiate. Astea sunt intersectările și pe interior. Deci aceste intersectări trebuie tăiate neapărat. Pentru că nu face bine nici pomișorului și sigur o să ne creeze probleme. Îl dăm afară și ciupim. Aici avem deja o ramură care a plecat greșit. Și pe noi ce ne interesează? Odată noi când am ciupit de aici, le stimulăm și creșterea altor lăstari, dar în același timp pregătim pomișorul și pentru anul următor, ca el să rodească mult mai bine. Și dăm înainte. Ciupim foarte puțin, luăm din fiecare lăstar crescut așa mai defectuos. Și după aceea o să vă arăt cum arată acest pomișor. Deci coroana acestui vișin a plecat în două părți. Adică în momentul când el se va face mai mare, există și posibilitatea despicăturii, care este o problemă gravă și ceea ce ați mai văzut dumneavoastră pe internet și cum au mai spus băieții că mai legăm de acolo cu o sârmă, cu tije, cu shape, cu șuruburi. Dom'le, odată ce e crăpat, la revedere, tăiat, scos, punem altul. Nu are rost să, exact ca la doctor, te-ai dus la doctor, îți mai dă niște pastile, îți mai prelungește acolo agonia. Dar finalul este același. Bun. Mai scurtăm și de aici. Au mai apărut și ceva frunzulițe care sunt puțin mai deschise la culoare, dar asta vă garantez că este din cauza lipsei de apă. Nici de cum a unei boli. Deci am făcut scurtările necesare. Am scurtat de prin vârful, le-am ciupit aici pe coala pe unde este nevoie să favorizăm creșterea unor noi lăstari. Am scos anumite intersectări care erau, anumite crenguțe care erau uscate. I-am format cât de cât coroana și acum așteptăm notele. Notele sunteți dumneavoastră, privitorii, care ați văzut ceea ce am făcut eu, cum am salvat un pomișor. Că efectiv l-am salvat. Îl acoperiseră așa tot felul de bălării. Coroana știți cum era. Și acum o să vă arăt și produsul. Deci am rezolvat și problema pomișorului, problema vișinului. După cum puteți observa, i-am format coroana. Arată, spun eu, mult mai bine de cum arăta la început. Și să sperăm că de aici încolo lucrurile or să meargă pe un făgaș normal. Toate cele bune și numai bine!